Salutare și bine te-am regăsit! Astăzi vom discuta despre strategii de ascultare activă. Te întreb, ce crezi că e mai important într-o conversație? Să auzi sau să asculți? Tu știi diferența între a auzi și a asculta? Ce bariere crezi că pot apărea într-o situație de comunicare? Ce crezi că poate întrerupe o situație de comunicare? Ce crezi că nu ar funcționa într-o situație de comunicare? Ascultarea activă implică acordarea de atenție deplină spuselor vorbitorului, încurajarea lui prin întrebări sau prin semnale non-verbale și paraverbale, oferirea unui feedback ce probează că intervenția sa a fost înțeleasă. Într-o ascultare activă este necesar ca ascultătorul să parcurgă câteva etape foarte importante. Prima etapă, concentrarea atenției. Pentru că nu e suficient ca ascultătorul să audă pentru a înțelege ceva, el trebuie să înlăture din jur orice l-ar putea distrage. Telefon, televizor, calculator, ceas, căști și așa mai departe. E necesar ca acesta să elimine orice zgomot deranjant, închizând ușa sau fereastra, schimbând locul scaunului pentru a fi mai aproape de vorbitor. Este bine să renunțe să se gândească la problemele personale, la amintiri produse de spusele vorbitorului și trebuie să se concentreze pe discursul pe care îl ascultă. A doua etapă, la fel de importantă, încurajarea vorbitorului. Ascultătorul arată că este atent la vorbitor prin reacțiile non-verbale pe care le are. Astfel, trebuie să păstreze permanent contactul vizual cu vorbitorul, să se aplece ușor spre el și să nu stea cu brațele încrucișate și răsturnat. Aceasta a fost doar o parte din lecție. Vino și tu pe școala virtuală pentru lecții video complete, exerciții rezolvate, teste, jocuri și multe altele.